Salutare, dragi prieteni! Astăzi a apărut prim procurorul României cu niște informații pe care noi le bănuiam că există despre atacul hibrid al Rusiei împotriva României, cât și atacul care încerca să destabilizeze România al cuplului Georgescu-Potra. Și sunt tot felul de detalii în acest comunicat care sunt foarte folositoare pentru cei care vor să audă și vor să vadă realitatea care s-a întâmplat în toamna-iarna anului trecut, da? Și care continuă, acest război hibrid continuă și în zilele noastre. Și cu toate acestea, prin procurorul României spune că serviciile românești n-au mai furnizat parchetului general, Ministerului Public, n-au mai furnizat informații despre aceste mișcări, despre aceste acțiuni hibride, despre operațiunile în desfășurare. Și atunci ne întrebăm și noi de ce Nicușor Dan a lovit în parchetul general, în Ministerul Public și în DNA, când de fapt el trebuia să lovească în liderii serviciilor secrete și în lipsa lor de reacție și de atitudine, care, așa cum se vede, se continuă și astăzi. Pentru că și astăzi există în continuare, dincolo de faptul că acest prim procuror ne prezintă faptul că cei din servicii nu dau socoteală nimănui, nu trimit nicio informare, dar dincolo de faptul ăsta zburdă în continuare toată această propagandă și tot acest război hibrid în mediul online. Sunt lăsate în continuare toate site-urile, toate conturile. Eu, sincer, vă spun că n-am observat nicio diferență. Așa că, Nicușor, tată, cred că ți-ai greșit ținta, atacând prim procurorul și șeful DNA și ai lăsat pe tovarășii tăi, da? Cam liberi. Și nu le cere nimeni nicio socoteală, nu-i trage nimeni la răspundere. Și atunci există niște dubii, nu? Că noi, când am făcut campanie electorală pe gratis pentru tine, Nicușoare, tată, aveam niște dubii că faci parte din anumite cercuri cu prietenul Păun, Matei Păun. Dar am sperat să nu fie adevărate. Și iată că nu spun că Nicușor este un securist sau un fost securist. Nu. Spun doar că nu face nimic să îndrepte lucrurile din securitate. Și că are niște legături probabil acolo, prin Matei Păun, și cu Rusia, și cu Belarus, și cu grupări din serviciile românești de inteligență, care sunt oculte și nu fac deloc cinste României. Da. Da, să nu ne lungim, subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: sondaj în Ucraina, 75% dintre ucraineni resping planul de pace propus de Rusia pentru a pune capăt războiului. Răzbunarea GUR a ajuns la Vladivostok. Explozia au lovit unități militare rusești implicate în execuția prizonierilor ucraineni. Forțele speciale ucrainene atacă o rafinărie de petrol din Saratov. Soldați ruși deghizați în civil încearcă să se infiltreze în Yampil, din regiunea Donetsk. Și veți vedea ce se întâmplă cu ei. Brigada ucraineană Rubiș a respins un atac cu motociclete rusești pe care rușii îl organizaseră. Rubio afirmă că Trump
s-ar putea întâlni cu Zelensky la New York săptămâna viitoare, iar la final vă prezint hărțile Institutului pentru Studiul Războiului, cât și cele ale analiștilor de la Deep State. Iată un sondaj interesant. 75% dintre ucraineni resping planul de pace propus de către Rusia pentru a pune capăt războiului. Conform sondajului, 75% dintre ucraineni consideră planul de pace pentru încheierea războiului propus de către Rusia ca fiind complet inacceptabil. 74% dintre cetățenii ucraineni pot aproba planul de pace european. Doar 17% dintre ucraineni sunt pregătiți pentru versiunea rusească a păcii. Sondajul realizat de către Institutul Internațional de Sociologie din Kiev în perioada 2-14 septembrie. Sociologii au anunțat prevederile planului de pace al Federației Ruse, în special SUA și Europa vor ridica toate sancțiunile împotriva Rusiei, limba rusă va primi statut oficial, Ucraina trebuie să își reducă semnificativ armata și să își limiteze armamentul, Ucraina va renunța pentru totdeauna la statutul de membru NATO, la statutul de membru care vrea să adere la NATO pentru că nu este membru NATO, iar Occidentul nu mai poate furniza arme Ucrainei. Rusia are dreptul să stabilească ce garanții de securitate vor fi pentru Ucraina și va fi una dintre țările care garantează securitatea Ucrainei. Vai de mine! Ucraina își va retrage trupele din partea regiunii Donetsk, pe care o controlează în prezent, adică din Kramatorsk, Slaviansk și alte orașe. Ucraina va recunoaște oficial regiunea Crimea, Donetsk și Lugansk ca parte a Rusiei și va renunța pentru totdeauna la ele. Rusia va păstra controlul asupra părților ocupate din regiunile Herson și Zaporojie. Există diferite opțiuni pentru a pune capăt războiului. Acum vă voi citi o opțiune, iar dumneavoastră îmi veți spune cum v-ați simți în legătură cu ea. Folosiți scala. Sunt de acord cu ușurință cu această opțiune. Această opțiune va fi una dificilă, dar în general acceptabilă, sau această opțiune este complet inacceptabilă. Și vedeți aici 75% dintre ucraineni care nu sunt de acord cu planul acesta diabolic de pace propus de către Rusia. În același timp, 74% dintre ucraineni, deși majoritatea fără entuziasm, sunt gata să aprobe planul Europei și al Ucrainei. Doar 15% îl resping categoric. În dimensiunea regională, 61-80% dintre toate regiunile resping planul Rusiei. Cu toate acestea, în toate regiunile, 72-77% sunt gata să aprobe planul Europei și al Ucrainei. Da, și o să vă las și un link în comentarii pentru a conspecta întreg materialul, foarte interesant, dacă nu puteți să-l citiți de aici. Răzbunarea GUR a ajuns la porțile Vladivostokului, în extremul est. Explozii au răsunat asupra unităților militare rusești implicate în execuția prizonierilor ucraineni. Direcția principală de informații a Ministerului Apărării din Ucraina, GUR, a efectuat explozii la locația din Vladivostok a personalului militar rus implicat în crime de război împotriva Ucrainei pe teritoriul Ucrainei. Luptătorii GUR au efectuat o operațiune specială în zona satului Scitova din Ținutul Primorsk al Federației Ruse, unde este staționat batalionul 47 de asalt aerian separat al brigăzii 155 de gardă maritimă separată, care a participat la operațiuni de luptă în apropiere de Kiev, Vuhledar, în Mariupol și în direcțiile Kursk și Pokrovsk. Brigada 155 rusă s-a remarcat prin cruzimea sa deosebită față de populația locală și prin execuția prizonierilor ucraineni. Iată ce au pățit băieții. Marți, la orele 9 dimineața, ora locală, o explozie puternică a avut loc în parcarea unei unități militare, urmată de încă una, potrivit surselor publice ruse. La locul exploziilor au sosit numeroase echipamente, echipaje și personal al serviciilor speciale și un elicopter. La intrarea în satul Scitova, zona din apropierea clădirilor administrative și a parcărilor a fost izolată. Traficul în zonă a fost parțial blocat, forțele de ordine verifică toate mașinile, cauza exploziilor ar fi un incident cu echipamente pe gaz.
În urma operațiunii speciale a GUR din Vladivostok, potrivit sursei, există ocupanți morți și răniți. Potrivit martorilor oculari, la fața locului se află numeroase ambulanțe. Forțele speciale atacă o rafinărie de petrol din Saratov. În noaptea de 15 spre 16 septembrie, unități ale forțelor de operațiuni speciale ale forțelor armate ale Ucrainei au atacat rafinăria de petrol din Saratov, Rusia. Se observă că în zona instalației au fost înregistrate explozii și un incendiu. Rezultatele loviturii sunt încă în curs de clarificare. Rafinăria de petrol Saratov este specializată în producția de benzină, motorină păcură, precum și diverse tipuri de bitum, motorină sub vid, sulf tehnic, etc. În total, peste 20 de tipuri de produse petroliere. Volumul procesat de către această rafinărie în 2023 s-a ridicat la 4,8 milioane de tone. Întreprinderea este implicată în satisfacerea, bineînțeles, a nevoilor forțelor armate rusești și a devenit în repetate rânduri ținta activităților forțelor de apărare ale Ucrainei, care vizează subminarea potențialului militar economic al Rusiei. Și acum vreau să vă prezint o știre foarte interesantă. Soldați ruși deghizați în civil încearcă să se infiltreze în Yampil din regiunea Donetsk. Potrivit armatei ucrainene, a Corpului 11 de armată al forțelor armate ale Ucrainei, grupuri inamice rusești individuale se ascundeau în case private, subsoluri și alte structuri, folosind locuitorii drept scuturi umane. Deci altă crimă de război. Imaginile cu drone ucrainene au surprins soldați ruși care transportau muniție și arme ascunse sub hainele lor de exterior, mișcându-se prin periferie. Unitățile Corpului 11 armat au efectuat o serie de operațiuni antiteroriste, în urma cărora inamicul a fost detectat, blocat și neutralizat. În prezent, Yampil și în zonele înconjurătoare se află sub control complet al forțelor de apărare ale Ucrainei. Inamicul nu a obținut niciun rezultat tactic. Toate încercările sale de a efectua operațiuni de recunoaștere și sabotaj au fost zădărnicite. În acest sens, avem și această informație a celor de la Army Inform. Brigada ucraineană Rubij a respins un atac cu motociclete din partea ocupanților. Luptătorii brigăzii a 4-a Gărzii Naționale Rubij au respins un atac al trupelor rusești pe motociclete. Imaginile au fost distribuite marți, astăzi, pe 16 septembrie, de către comandantul acestei unități, Rubij, a Gărzii Rubij, Alexander Pivnenko, pe canalul său de Telegram. Și o să vă las niște imagini și vouă. O să încerc să fac volumul cât mai încet și între timp să citim, să vedem despre ce este vorba. Acestea prezintă motocicliști inamici intrând cu mașina într-o așezare controlată de forțele de apărare ale Ucrainei, debarcându-și avioanele de atac, dronele de atac și apoi plecând cu mașina. Când soldații inamici ruși au început să se miște, aproape imediat au fost atacați de către apărătorii ucraineni. Mai mult, operatorii de drone FPV au organizat o adevărată vânătoare pentru invadatorii ruși rămași. Astfel, atacul inamicului a fost respins, iar efectivele inamice au fost complet eliminate. După cum notează Alexander Pivnenko, numai în ultimele 24 de ore, Garda Națională a distrus pe front 2 unități de vehicule blindate, 8 mașini, 3 depozite de muniții și 2 complexe de război electronic. Vedeți, aveți imaginile cu această vânătoare de soldați, de militari ruși care duc un război de ocupație împotriva Ucrainei. Sigur că da, ne pare rău de fiecare om care pățește așa ceva, dar să nu uităm că aceștia sunt niște invadatori, niște oameni care au mers în Ucraina știind că sunt supuși acestor riscuri de a fi vânați de către artilerie
și de către unitățile ucrainene de operatori de drone FPV. Ăsta este războiul modern la care s-a ajuns. Nu te poți ascunde nici măcar în gaură de șarpe fără să nu fii văzut, așa cum se poate observa din această imagine, fără să nu fii văzut de către forțele ucrainene și fără să nu fii vânat. Pentru că este vorba despre o vânătoare în toată regula a forțelor rusești care au fost complet nimicite în această zonă. Și lucrul acesta trebuie spus, rușii au pierderi foarte mari, așa cum veți vedea și astăzi, iar ucrainenii, iată și în această zonă se poate observa, pățești când ajungi și faci nasoale și te duci peste cineva în casă, ți se pot întâmpla lucruri de acest gen. Da, vreau să discutăm despre ziua 1301 a războiului din Ucraina. La data de 16 septembrie, rușii au următoarele pierderi: 910 militari, 5 vehicule blindate de luptă, 26 de piese de artilerie, 2 lansatoare de rachete și vedeți toată lista cu pierderile rusești în această imagine. Mergem la o știre foarte interesantă. Rubio afirmă că Trump s-ar putea întâlni cu Zelensky la New York săptămâna viitoare și știm că secretarul de stat american Marco Rubio a declarat pe data de 16 septembrie la Tel Aviv că președintele american Donald Trump s-ar putea întâlni cu președintele Volodymyr Zelensky săptămâna viitoare la New York. Liderii mondiali se vor reuni la New York începând cu 22 septembrie pentru sesiunea anuală la nivel înalt a ONU. Trump încearcă să facă tot posibilul pentru a pune capăt războiului, a spus Rubio. Președintele a avut mai multe apeluri telefonice cu președintele rus Vladimir Putin, mai multe întâlniri cu Zelensky, inclusiv probabil săptămâna viitoare din nou la New York. Și titluri destul de interesante pe care jurnaliștii de la Kyiv Independent le mai au. După eliberarea din captivitate, prizonierii de război ruși erau adesea trimiși înapoi să moară în Ucraina. Și iată o nouă crimă de război a Rusiei. Videoclipul arată momentul în care o dronă rusească a lovit clădirea Universității din Kharkiv, 4 răniți în oraș. Și hai să vedem. Na, direct în universitate, fără nicio jenă, fără nicio supărare, iată. Asta fac rușii, oameni buni. Și dacă aveți vreo bănuială sau vreun dubiu că dacă ar trece peste Ucraina, s-ar mulțumi cu Ucraina și n-ar face aceleași lucruri oribile în România, în Polonia, în țările Baltice, vă înșelați amarnic. Și acum trecem la hărțile celor de la Deep State. Să vedem, da, uite, sunt actualizate. Să vedem evoluția fronturilor. Vedem că în zona de sud, în Herson, n-au existat modificări ale fronturilor. Din păcate vedem că la sud de Pokrovsk există un avans minor al Rusiei de aproximativ 1,5-2 km pătrați, așa cum se poate observa din această imagine. În zona Pokrovskului observăm mici modificări ale fronturilor și aici mă refer la faptul că, iată, rușii au consolidat niște mici poziții. Aici este vorba de câteva zeci de metri. Deci dacă ne uităm la scara de 1 kilometru, aceste ACEC pe care le vedem aici, este vorba despre foarte, foarte puțin. Dar ceea ce observăm că ucrainenii au reușit într-adevăr să consolideze, este vorba despre o suprafață de aproximativ 4-5 km pătrați și au reușit să ocupe Volodymyrivka. Da? Volodymyrivka, care este un sat întreg și, așa cum se poate observa la vest de Volodymyrivka, există Pankivka,
care au fost eliberate de către ucraineni. Deci vești bune din această zonă a frontului. Nu aceleași vești bune sunt la nord de Ceasov Iar. Dacă ne îndreptăm atenția către Liman, observăm că rușii au avut niște avansuri destul de consistente în aceste două zone. Vorbim de aproximativ, să zicem, un 4 km pătrați cu un 3 km pătrați, 7 km pătrați avans înspre această zonă. În Kupiansk lucrurile, așa cum se observă, frontul este stabil, la fel și în Vovchansk. Dăm un ochi să vedem și pe nord, pe zona Sumă, regiunea Sumă, să vedem dacă au existat modificări ale fronturilor și, așa cum se poate observa din această imagine, nu există modificări ale fronturilor. Trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești la data de 15 septembrie în viziunea analiștilor de la Institutul pentru Studiul Războiului, cu principalele informații. Kremlinul își intensifică retorica amenințând statele NATO, în paralel cu escaladarea cinetică a recentei incursiuni a dronelor rusești în Polonia. Forțele ruse și bieloruse au continuat exerciții militare comune Zapad 2025 pe 15 septembrie și par să implementeze unele tactici de experiență a Rusiei în Ucraina. Rusia folosește exercițiile Zapad 2025 pentru a exersa potențiale provocări cinetice viitoare împotriva statelor NATO vecine. Alegerile guvernamentale din Rusia din 12-14 septembrie au demonstrat în continuare controlul Kremlinului asupra puterii în întreaga țară. Kremlinul continuă să-și construiască un cadru loial de oficiali aleși din veterani ai războiului său împotriva Ucrainei, adică din oameni duși cu pluta. Bun, și la final vă prezint hărțile Institutului pentru Studiul Războiului. Vedem regiunea Sumă. Aici avem regiunea Harkiv, Lugansk, Kupiansk, Donetsk, Kostiantinivka, Druzhivka, Dobropilea, Pokrovsk, Novopavlivka, Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi, scuzându-mă pentru vocea pe care am avut-o în acest videoclip și cu îndemnul, dacă ați găsit informații utile, să nu ezitați să le distribuiți cât mai departe pentru a ajunge la toată lumea. Mulțumesc mult!